Ei, salutare prieteni, bine v-am regăsit la un nou videoclip după foarte mult timp. Dar v-am zis, nu prea mai am timp. V-am zis, deci chiar nu prea mai am timp să postez. Știți cum e acum și cu școala asta. Dar cât de curând mai este foarte puțin și o să-mi pun o vacanță la școală și sper să încep să postez și eu cât de des pot, mă scuzați. De când am mai postat nu prea mai sunt obișnuit. Da, deci cum v-am zis, după ce o să-mi pun o vacanță, sper să postez cât de des pot. După cum se vede, nici nu prea mai am cine știe, de aceea nici nu prea am mai postat, deoarece nici nu prea mai am ce să vă arăt. Cum se vede aici am curcanul pe care îl știți. Și mai am încă 4 găini, 3 din acestea roșii. Uitați-le. 2 aici și curcanul și încă un aici. Și aici așa am o cloșcă. Găina de cochinchina a căzut cloșcă. Încă n-am pus-o, trebuie să o pun. Uitați cum face. Acum nu mai deranjez. A căzut cloșca. Și trebuie să o pun. Cred că zilele astea, mâine sau poi mâine o să o pun. Așa, la curcan m-ați întrebat dacă i-am luat curcă. Da, i-am luat curcă. Curca deja și căzut cloșcă, este pe o, doar că nu pot să vi-o arăt acum, deoarece este pusă în altă parte și nu am cum să mă duc acum, dar o să vi-o arăt în alt videoclip. Sau poate o să vi-o arăt. O să vi-o arăt atunci când o să scoată pui. Dar o să vi-o arăt oricum. Dar acum nu pot, așa după cum se vede aici, atâtea mai am, atâtea păsări. Și aici, la porumbei, nici la porumbei nu prea am cine știe ce noutăți. Sunt aceiași, doar că perechea asta are ouă. A doua serie de ouă pe acest an. În prima serie mi-au scos un pui care nu știu dacă se vede. Uitați-l, acela. Asta este mama lui. Pereche cu acest mascul și acela este puiul lor din prima serie, nu știu dacă se vede. Da, nu știu, este o culoare așa, nu știu cum să vă zic, chiar nu prea mă pricep. Aici așa mai am încă o pereche tânără de anul trecut, care se pregătesc de ouat. Așa, și acum revin să... Aici nu prea trebuie să le fac curat, nu prea am timp nici curat să le fac. Acum o să revin, deoarece mai am încă o pereche de porumbei care i-am băgat, l-am perecheat. Am revenit, aici mai avem încă o pereche de porumbei care i-am băgat, l-am perecheat foarte frumos. Acesta este masculul, iar aceea este femela. Sunt deja de câteva zile și cred eu că s-a împerecheat, deoarece văd aici puf. Cred că este de la femelă, deoarece cred că a călcat-o masculul. O pereche foarte frumoasă, după părerea mea. Acolo o apă, dar trebuie să le-o schimb. Porum, da. Acum pun pe pauză și revin de la gâște. Am revenit la gâște, după când se vede aici avem doar 3 gâște. Cei 2 gâscani și această gâscă tânără. Din păcate anul acesta mi-a mers foarte prost cu gâștele. N-am reușit să scot absolut nimic, deoarece gâscanii chiar nu știu de ce. Uitați, acest gâscan este... Acesta este al 3-lea an, dacă m-ar lăsa să vorbesc. După se vede gâscanul aici, acesta de aici. Este la al 3-lea an și anul trecut a făcut o treabă foarte bună. Dar anul acesta nu știu ce s-a întâmplat și acesta e tânăr. Dar din păcate nu am scos absolut nimic. Mai am o singură gâscă, pe vreo 6-7 o să mă duc să vi-o arăt și pe aceea. Am avut 3 gâște și 2 gâsca, una din păcate am mâncat, nu mai este. Una, v-am zis, mai are și acolo câteva ouă, sper să scoată și ea ceva. Și asta care la fel au fost ouăle infertile. Și aici am o pereche de găinușe din acelea pitici. Pitice, o găinușă foarte frumoasă, moțată, bărboasă și încălțată, care îmi place super mult. Neagră și un cocoșel pitic. Și aici mai am încă un cocoșel, nu știu dacă... Nu știu de ce nu se vede, uitați-l acolo. Dar îl bate acesta și de aceea stă mai ascuns. Deci da, din păcate anul acesta nu mi-a mers deloc bine cu gâștele. O să pun pe pauză să vă arăt și cealaltă gâscă și încheiem.
Am revenit și aici mai avem încă o guscă care clocește, are vreo 6-7 ochi, chiar nu mai știu, dintre care 3 sau 4 sunt fertile. Trebuie să scoată săptămâna aceasta, de fapt săptămâna viitoare, sâmbătă. O să fac și un video să vedem dacă o să scoată ceva. Deci da, prieteni, cumva nu prea mi-a mers deloc bine cu gâștele anul acesta. Trebuie să-mi iau și sper să găsesc câțiva boboci sau măcar nu știu, să-mi iau alt gâscan, nu știu ce să zic, o să văd eu. Da, prieteni, cam atât a fost și cu acest videoclip. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare butonaj de like și un share și să vă abonați dacă vreți. Cu voi a fost Mario. Pe data viitoare. Pa, pa!